A murit în microbuz în drum spre casă. O bătrână din localitatea dâmbovițeană Cojasca a murit astăzi chiar în mijlocul de transport. Șoferul spune că femeia împreună cu o nepoată s-a urcat în autobuz, însă după numai 1 kilometru, bătrânei i s-a făcut rău. Șoferul a chemat imediat o ambulanță, însă era prea târziu. Incidentul s-a petrecut astăzi în localitatea Comișani. După doar 1 kilometru, nepoata femeii l-a anunțat pe șofer că bătrâna se simte rău. Acesta a reușit să oprească lângă un dispensar și a anunțat și ambulanța. Medicii nu au putut însă face nimic pentru bătrână. Imediat la fața locului au sosit medicii și polițiștii. Deși au încercat mai multe manevre de resuscitare, medicii nu au putut face nimic pentru bătrână. Pur și simplu mergeam, conduceam, mi-a zis nepoata ei că e rău, am oprit mașina, am sunat la 112, am venit repede medici și deja... Am găsit pacienta decedată în autobuz, s-au efectuat manevre de resuscitare, dar fără rezultat pozitiv. Este moarte subită. Cadavrul femeii a fost transportat la morgă în vederea necropsiei. Polițiștii au deschis o anchetă pentru a stabili împrejurările în care a decedat bătrâna.